Bună, eu sunt Denis și ăsta e primul meu episod pe acest canal. Astăzi ne jucăm Brawl Stars. Dacă vrei să intrați în clubul ăsta, se pare că sunt 99 de oameni în el. Și ce e fix și un YouTuber. Dacă vrei să-l căutați, este Mario Sănăcă. Dacă vrei să-l căutați pe YouTube. Și da, astăzi ne jucăm Brawl Stars. Nu credeți că vreau să fac 17.000 de trofee, că deja le-am făcut, doar că am scăzut. Sezonul ăsta nou, după sezonul 4, în sezonul 5 o să fac toate quest-urile care sunt legale, o să fac un box opening. Acum o să ne jucăm câteva meciuri de Brawl Ball și da, să vedem a juca cu Carl. Haideți să la mingea, bun. Hai pe mine, nu. Pe mine. Am învârtit-o pe sărac. Pe prima am învârtit-o. Dacă o să avem mulți abonați, o să putem juca și Bravo Skin. Aș vrea să se aboneze cineva la mine și vreau să mă apuc de YouTube. Yeah, boy! Aoleu! Revin după ce termin meciul. Nu mai revin nici mâine. Până așa și aici am. Da. Aș vrea să fac un m-am avut două conturi. Da, deja. Am bani. Deja. Când a trecut acum de YouTube. Să fac bani. Jocul ăla are ceva, dacă te uiți pe episod, să vezi că-ți dau cu cleopatra în cap. Cam asta am fost eu. Noi să facem un nou videoclip. Îmi scrieți în comentarii cei care se abonează ce vreți să facem. Pa! Micuți. Dăm la Dream Web și se păstrăm.
Aoleu, nu mă mai pot mișca. Da, cine se abonează, vă rog să-mi spuneți idei de videoclipuri, ce să fac, dacă îmi veți de voastre, poate, cine știe, să vă fac care poate să se ducă de luțele Marii. Unde s-a... Gigi, da. A. Serios, dude. O să-i bate mici de pe contul meu, fiindcă am 17.000 de trofei pe contul mare. Deci... Bun. Am o bolule. Nu. Bun, nimic nu m-a atins. Sper că mai filmez. Am terminat și... Battle cu Berlin. Și am avut un cont anterior, bine, 2, care m-am lăsat de YouTube atunci. Acum vreau să fac un cont, să nu mă las de YouTube, să continui. Dar știu că nu o să mai am spațiu din telefon, deci... Cine știe? Mamă, m-a rupt. Nu! Mi-a rupt gâtul, Bibi. Sper că mă aud bine pe videoclip și vă rog abonați-vă dacă mă vedeți. Sau dacă se uită vreun YouTuber la mine, vreau să îmi faceți promovare. Să... Bine, eu am fost Denis, papa.